Salutare toată lumea, numele meu este Alex și să jucăm creativ împreună cu Golder și cu, nu știu cum îl mai cheamă pe ălalt, pe Gonzalo, adică cu Robert și cu Ștefan. Și da, am întâmpinat niște probleme, să zicem așa, tehnice, și nu se auzea deloc, deci nu se auzea practic videoclipul și deja am început să ne facem casă, vedeți? Destul de frumos. Ne-a ieșit sub... Sezonul 1, episodul 1 din această frumoasă serie de creativ care se va termina în maxim 5 episoade și după aceea vom începe sezonul 2. Exact. Bine? Cum a zis Ștefi. Cum a zis Ștefan. Așa, și să începem. Ce să mai iau de aici? Să fie casă de Crăciun. Că suntem noastră. Ce așteaptă ca să vină? Bă, Ștefi, nu mai începe, frate, nu mai cânta, frate. Da, că ești chiar ciudat în puii mei. Mă, da, știu că vrei poze. Ce om. Bă, dacă aș găsi și un material cu care să-mi fac, să-mi placă. Dar unde-i lemn în puii mei? Bine mi-o plasai, băi, nebun. Ce ți-am lăsat bine? Acum plasai un mobil mai mare ca a noastră, care 2 etaje. Bă, da, eu ziceam că îmi fac 2 etaje. Da, deci asta o să dau de aici afară. Șpong, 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 șpong. Că sunt a noastră. Ce așteaptă ca să vii? Că sunt a noastră. Pui ușor, e nebunit. Ce om, frate, nu mai cântam puii mei. Da, bă, știi. Bă, știu că vrei tu poze cu bunulețul meu bun. Ce om gay. Nu mai vorbi prostii în video, frate. Fratele meu. Nu știe lumea cine ești tu cu adevărat. Da, nu știe lumea cine ești tu cu adevărat, frate. Bă, dacă știți cât înjură Alex. Da, eu în jur. Deci e Robert, e îngerul pământului. Mamă, el n-a ascuns niciodată. Să mai rog din casă și mă bat. Da, îl bat pe Ștefan. Îi rupe amândoi în bătaie. Nu știu dacă te-au spus. Habar n-aveți ce poceală și-au ăștia pe fiecare zi la școală de la mine. Nu aveți voi idee, bă. Dar știi cea mai bună, cred că știi cea mai bună clasă la bătaie în Micrașor. Uite-o, tati, ai, bă. Casă de boș, nu ca asta. Uite la ea cum arată. Uite-te și tu. Poate, bă, Alex, dacă mai stăm, poate mai filmăm un episod de Brici și ceva. Da, bă, da. E mai tare, Alex, vreau să seară neapărat un episod de Brici de la tine. Da, bă, da. Da, și nu uitați să dați... Nu uitați... Da. Alex, facem toate episoadele din sezonul 1 astă seară. Vedem. Că mai e mult timp, că seara e bună. Vedem. Mai, atunci fac bani credit și rogi pe la 11 sau 12. Da, bă, atunci, păi, da, frate, da, asta trebuie să facem. Frate, bă, noi cred că terminăm seria de vreo 6 episoade. Terminăm seria de... Bă, hai să facem seria asta de 6 episoade. O terminăm pe la 10. Și după mergem și filmăm de Brici. Da, bă, da. Așa e. Cea mai bună idee. Și pui astă seară 2 episoade din seria de creativ și un episod de Brici, dacă vrei. Da, da, e super bine așa. Așa e super bine. Și cea mai bună idee. Dacă nu erai eu, nu știu la ce vă gândeați. Da, mă, da. Bă, eu zic și un survival game, chiar dacă îl pierdem, nu știu, să punem și unul. Caterinca, așa. Bă, da, mă, da, bă, după ce, bă, că avem timp până la 12, stau liniștit. Da, mă, dar ideea e, bă, crede-mă că lui Alex n-are cum nici al meu, nici dacă le-am combinat pe toate cu toți și mai mult de la... Am greșit totul, mă rog. Chiar dacă le-am combinat așa super mult, să fie un calculator care... Eu am câștigat atâtea meciuri de survival game singur. Păi da, bă, Da, bă, da, vedem. Mă lăsați pe mine să spun ceva. Mă lăsați pe mine să vă spun ceva. Mă lăsați pe mine să spun ceva. Așa, să nu uitați să dați să dați like, share, subscribe și să vadă prietenii voștri toate chestiile astea care le facem noi. Deci toate episoadele, bă, dacă nu le arătați la prietenii voștri, ne supărăm. Da, bă, Robert, dar unde ai făcut scările? Și cu atât cu cât canalul lui Alex face mai multe like-uri, cu atât noi vom posta mai des. Exact. Dacă strângem la video... Vom posta mai mult în weekend pentru că în timpul săptămânii
Da. Deci dacă o să strângem... Zi. Bine, eu nu zic dacă te strâng 20 de like-uri, este foarte, foarte, foarte. Da, deci dacă strângem 20 de like-uri... Ai, tati. Atât vă cer de la voi, 20 de like-uri. Nimic mai mult. 20 de like-uri. Nu e adevărat nimic, a zis Ștefan. Ștefan e un mincinos. Nu e adevărat, Ștefan e un mincinos. Ștefan e un mincinos. Ștefan e un mincinos. Așa, deci, hai să continuăm aici. Trebuie să ne punem... Nu. Trebuie să punem blue stairs-ul. Adică da, vreau să le fac albastre, că așa e ștecher. Care vreau să e faină, bă, e faină casa. Da, bă, dar mie nu mai îmi crește bradul, frate. Super tare. Mie nu mai îmi crește bradul. Să lăsați de... Da, și am uitat să vă spun. Lăsați în comentarii care casa e și mai șmecheră. Nu-mi place cum ieși. Mie? Care e a mea? A mea. Bă, dar de ce nu mai îmi crește mie ăsta, frate? Stai pipernicii și nu crește. Nu mai îmi crește mie bradul, frate. Hai bine, fac eu singur. Dă-o, n-ai bine. Am ieșit în alta și nu-mi place. Roberte, tu s-o cu singur bradul. Da. Oh! Bă, păi crezui că crește, că virgulă crește, frate. Bă, Bradul trebuie să-l aștept sus să crească. Ștefane, sincer, acum zici că casa ta e de aia de militari, care are decât geamurile puse așa să nu se vadă nimic, doar geamul, rând de geam, toate alea. Bă, n-abule, casa mea e frumoasă ca asta. Adevărat? Pe n-ai, mâine. Adevărat? Ce? Mie nu-mi place cum ieși cu modul. Bă, eu am făcut un pod, dar de la pod, de la fight, știi? Ce pod? Uite, dacă hai ca să la mine să vedeți. Stai puțin, noi facem aici, lucrăm aici, lasă-ne pe noi. Unde mă la tine în casă? Cum la tine în casă? Ia. Uite, mă, și să pun, și noi cum urcăm la etaj la tine? Da. A, pe aici, mă? Da, mă, stai, bă, așteaptă că... Omule, aveți și... Ce-i mă cu asta, bă? Ce-i cu asta aici? Ce? Bă! A, aici, ce e aici? Nu e etajul. Ba da, dar nu voi așa. Gata. Mă las. Te las. Și cum ies de aici? Oare, cum ești de aici? Ah, Doamne, Ale. am scăpat de la el, mă sechestrase prin ce am trecut. Oh, Doamne. Dor, frate, dor. Mamă, bă, casa lui Ștefan e așa, știi, ciudată, dar e faină. Are cât are? Ce? Episodul ăsta cât are? 8. Mai. Nu știu de ce au câte 64, dar mă rog. Opa. Bă, e și gigel casa asta, frate. Bă, dar Robert, de unde lași capul? Oare, scrie hand. Gata, hai că îmi dădusem seama singur. Serios, chiar îmi dădusem seama singur. Eu fac aici ceva, știi, fac șmecher aici ceva. Pun capul. Capul de creeper. Hai că te sper șmecher așa. Și fac și-o pomul meu. Nu trebuie așa, stai că mi-aduc aminte. Da, mi se uză deja capul, dar nu știu de ce. Bă, dar cum n-ai, bă, frate, să cuci tu pomul ăla? Da. Nu știu ce eu pom. Dar cum îl făcurăs, frate? Mamă, ce pom de Crăciun ai făcut, Ștefan. Cred că știu cum e. Taci, bă, că eu știu să fac pome. Eu știu să fac pom. Bă, nu trece de asta, bă, gata, nu mai sta. Ce neva? Asta așa, gata, să mai rămâne și de spațiu. Eu am făcut cel mai... Nu ce vreau să fac eu măcaroni. Un post de ceapă. Ce beton. Stai că te ajut eu. Nu, stai,
Nu eu să mă mai uita. Cum, frate, cum făcuși? Eu nu înțeleg cum făcuși pomul ăla, că mie nu-mi iese. Bă, vină mă încoace, fă și mie un pom. Băi, Păi nu știu cum îl făcuși. Pui mie, chiar habar n-am, stai să mă uit. ce mă, nu ce este podul ăla, mă? Ah, gata, bă, gata, nu dădeam seama, mă, cum e. 1, 2, 3, 4, 5. Bă, acolo nu faci pod. Nu, mă, aici fac o piscină. Uite, bă, B, G, C. Podul al meu e mare, frate, nu glumă. Uite cât a pomul. A, nu. Aici trebuie lăsat liber. Aici Mai trebuie... fain al meu. 1, 2, 3, 4, 5. Stai mă să fac. Ce fain e pomul, Ștefan. Bă, nu scui încă. Îți zici că e copac normal. Pentru că asta și e. Decât o apă momentan, nu vezi. A, da. Dar o adâncesc. Aha, ok. Stai, mă. Alexe, câte minute are? 11. Și mai cu ori cum atât de greu. A? Trece greu timpul. Șmecher. Da, e fain. E ba și la două. Bă, nu da la mine. Ora, mine, bota. A, fine. E ba și la două. Ia uite, tati. Ăsta e pom de pombă. Decorațiunile. Decorațiunile. Cum? Zombie head. Bă, păi tu ocupat tot spațiul cu pomul tău. Uite tu cât de mare e făcut. Șmecher, a? Bă, dar ești prost acum. Uite ce șmecher e și, frate. Adică, sincer, uite-te și tu. Prea OP. Tu ce faci mai aici? Așa, și să revenim. Trebuie... Bă, voi ce mai făcurați pe aici? Mai... Bă, prost, dar porni și tu uite câte făcuri. Nu te dești pe flor. Oh, ce șmecher făcurați. Dar ce e aici? Piscină, nu e pod. Pod? Podul. Oh, ștecher. Ridică-te sus, să te vadă tot plotul. Haideți să așa să începem tot la fel. Ce șmecher Bă, e? bă! Alexe, câte minute are episodul, Alexe? Bă, 13. Îl încheiem aici? Hai, încheie-l aici. Și cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Like, share, subscribe. Ciao.